Sfânta Euharistie este cea mai importantă taină a Bisericii creștine, pentru că ne unim cu însuși Mântuitorul Iisus Hristos, împărtășindu-ne sub forma pâinii și a vinului cu trupul și sângele Domnului. Slujbele bisericii sunt rânduieli bisericești, la care participă mai mulți creștini, care se roagă și cântă împreună spre slava lui Dumnezeu. Sfintele taine fac parte din slujbele bisericii și sunt lucrări instituite de Mântuitorul Iisus Hristos. Una dintre cărțile care cuprinde rânduiala slujbelor bisericești este ceaslovul, pe care îl puteți vedea în această imagine. În Sfânta Biserică, Sfânta Liturghie este încununarea tuturor slujbelor bisericești, deoarece în cadrul acesteia are loc taina Sfintei Euharistii. În biserici, Sfânta Liturghie se săvârșește de către preot în fiecare duminică sau sărbătoare. Așa cum este soarele pe bolta cerului între celelalte stele, tot așa este Sfânta Liturghie în rândul celorlalte slujbe bisericești. Știți voi cum se numește evenimentul la care Fiul lui Dumnezeu a instituit taina Sfintei Împărtășanii? Cu siguranță, dragii mei, că știți că Mântuitorul Iisus Hristos, la cina cea de taină, înainte de pătimirile sale, a instituit Sfânta Taină a Împărtășaniei, după cum ne învață Sfânta Scriptură. Iar pe când mâncau ei, Iisus, luând pâine și binecuvântând afrând și dând ucenicilor, a zis: luați, mâncați, acesta este trupul meu. Și luând paharul și mulțumit, le-a dat lor zicând: beți dintr-o acesta toți, că acesta este sângele meu, ale legii cele noi, care pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Matei 26:26-28. Dacă pe Golgota Mântuitorul Iisus Hristos și-a dat viața pentru mântuirea noastră a tuturor, în cadrul Sfintei Liturghii, pe Sfânta Masă din altar, pâinea și vinul se prefac în trupul și sângele Domnului. Copiii până la 7 ani este bine să se împărtășească la fiecare sfântă liturghie la care participă, putând face acest lucru chiar fără să se spovedească. După vârsta de 7 ani, trebuie ca fiecare creștin să-și mărturisească cu smerenie păcatele în fața preotului duhovnic, iar apoi, cu frică de Dumnezeu, cu credință și cu dragoste, să se împărtășească. Orice creștin trebuie să se pregătească înainte de a primi Sfânta Împărtășanie. Știți voi de câte feluri trebuie să fie această pregătire? Ia spuneți voi cum vă pregătiți. Cu siguranță, dragii mei, că știți și voi că omul este alcătuit din două elemente, respectiv trup și suflet. De aceea și pregătirea pentru Sfânta Euharistie trebuie să fie atât trupească cât și sufletească. Pentru trup ținem post, ne îngrijim corpul și ne îmbrăcăm curat și frumos. În satele țării noastre se păstrează tradiția ca de sărbători creștinii să îmbrace frumosul și autenticul costum popular, promovând astfel și tradițiile străbune. Pentru suflet ne spovedim, citim rugăciuni, ne cerem iertare și ne împăcăm cu cei pe care i-am supărat. Binefacerile
Sfintei Euharistii. Sfânta taină a Euharistiei aduce în sufletul credincioșilor care se împărtășesc cu vrednicie multă bucurie, iubire, pace, iertare, liniște sufletească, puterea de a fi mai buni și milostivi. Vă îndemn cu căldură să participați la Sfânta Liturghie, unde să vă împărtășiți cu credință și cu dragoste, cu trupul și sângele Domnului cât mai des. Vă rog să scrieți o scurtă compunere în care să prezentați cum v-ați simțit după ce v-ați primit Sfânta Împărtășanie.